Patologia cardiovasculară se poate manifesta la un pacient perfect sănătos, la care a apărut pe neașteptate nădușală sau dispnee, durere toracică la efort fizic, aritmie cardiacă, un puls prea ridicat sau prea coborât, valori mari a tensiunii arteriale sau valori prea scăzute de tensiune arterială. Ce trebuie să facă un asemenea pacient? În primul rând să se adreseze la un cardiolog calificat. În al doilea rând, un examen amănunțit cardiologic, care include cardiograma în repaus, cardiograma la efort fizic, ultrasonografia cardiacă, care se mai numește ecografia cordului. În cazul în care aceste investigații vor manifesta careva schimbări, pacientul urmează să treacă investigații mai complexe, precum coronarografia, remine cardiac, CT cardiac și altele. În cazul bolilor de inimă, adresarea la timp este de importanță majoră.